Cățeluș cu părul creț. Cățeluș cu părul creț fură rața din coteț. El se jură că nu fură și l-am prins cu rața în gură și cu ou în buzunar. Hai la sfatul popular! Nu mă duc, că am fost odată și-am căzut cu nasul în baltă. Până să-l duc la judecată, mi-a mâncat și rața toată. Pisicuța pis, pis, pis. Pisicuță pis, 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 te-am visat azi noapte în vis. Te spălam, te pieptănam, fundă roșie-ți puneam. Dar tu te-ai supărat, pe obraz m-ai zgâriat. Pisicuță, draga mea, de ce ești atât de rea? Nu sunt rea, dar sunt micuță. Ia să-ți mai dau o lăbuță. Melc codobelc. Melc, melc, codobelc, scoate coarne bourești și te du la baltă și bea apă caldă și te du la Dunăre și bea apă tulbure și te suie pe un buștean și mănâncă leuștean. Grădinița mea iubită. Grădinița mea iubită, bine te-am găsit. Ești atâta de frumoasă cât nici n-am gândit. Râde soare în fereastră, florile zâmbesc, iar păpușile frumoase din dulap privesc. Ce să-ți spun? Sunt fericită că pot învăța într-o grădiniță mare, cum e grădinița mea. Rică. Rică nu știa să zică râu rățușcă rămurică, dar de când băiatul învață poezia despre rață, Rică a învățat să zică râu rățușcă rămurică. Ariciul. Printre ierburile mici merge în grabă un arici. E un animal micuț, are țepi, dar e drăguț. Seara iese la plimbare și caută de mâncare. Insecte și șerpi mai mici, hrană bună pentru arici. Motanul pedepsit. Rândunica e plecată după hrană pentru pui. Cuibui singurel sub streșini și prin curte nimeni nu-i. Râde sub mustăți motanul. Ce noroc! Păcat să-l scap! Iute sus! Dar poc o piatră îl lovește drept în cap. Trist se tânguie motanul. Miau! Și vai de capul meu! Petrișor îl ia în brațe. Iartă-mă, te rog, căci eu te-am lovit și rău îmi pare, dar de bieții puișori, ție cum nu ți-a fost milă când sărisei să-i omori? Grivei. Cuțu, cuțu, na, grivei, mămăligă dacă vrei, dacă nu, o pun în coș și-o dau mâine la cocoș. Iepurașul. Iepurașul meu iubit, cine te-ntrece la fugit? Ai lăbuțe mititele, ochișori ca două stele, mustăcioară la guriță și un petec de codiță. Păpușa. Am o păpușică mică, e bolnavă mititica, îi dau ceai, nu vrea să bea, doctorii nu vrea să ia, vrea bomboane, ciocolată, prăjituri și înghețată, dar decât să-i facă rău, mai bine le mănânc eu.
Of, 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 dragi copii, numai mamă să nu fi. Are mama o fetiță. Are mama o fetiță cu ochi mari, cu gura mică, fruntea ca o poieniță, genele de rândunică și pe obraz o aluniță. Dar are ceva ce-i strică. Îi e părul ciufulit, parcă s-au jucat în el până când au obosit trei motani și un șoricel și un arici foarte grăbit. O, ce bine i-ar ședea dacă și l-ar pieptăna! Iepurași coconași. Iepurași drăgălași a fugit peste imași și s-a dus colo sus, într-o tufă s-a ascuns. Și cu o dău câine rău l-a gonit din cuibul său și-a fugit speriat colo-ncodru întunecat. Fapte bune. Poți, udând cu stropitoarea, să ajuți să crească floarea. Poți să treci fără să strici mușuroiul de furnici. Iar pisoii mici și dragi poți de coadă să nu-i tragi. De pe acum, fapte bune câte poți să faci, ți-o-i spune. Poți să dai la porumbei câte o strachină de mei. De la nec albina poți, întinzând un pai s-o scoți. Iepurași, iepurași, ce faci aici? Îl întreabă moșa rici. De ce plângi așa de tare? M-am speriat de niște fiare. Stau acolo lângă lac și tot strigă oac, oac, oac. Piticul. Un pitic foarte mic făcea baie într-un ibric. De săpun s-a împiedicat și piticul s-a înnecat. Vai, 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 ce păcat că piticul s-a înnecat! Cărticica. Am o carte în culori, cu desene și cu flori. Uite, este și grivei și un păstor cu șapte miei. Carte plină cu povești, tare dragă tu îmi ești. Eu mereu te-oi răsfoi și-am să învăț a te citi. Furnica acrobată. O furnică acrobată s-a urcat pe ciocolată și cum casă nu avea, și-a făcut castel în ea. Am 5 ani. Cine zice că sunt mic? Am 5 ani și sunt voinic. Dimineața când mă scol, mă spăl pe mâini, pe gât, pe față, fără niciun ajutor. Ții, ce rău m-am încălțat! Stângul dreptul am băgat! De ce râdeți? Nu-i nimic! Am 5 ani și sunt voinic! Copilașul răsfățat. Copilașul răsfățat de mămica i-a alintat. L-a luat pe nu în brațe și nimic nu știe face. Nu pot singur, zice într-una, și așteaptă să vină buna. Dar aici, la grădiniță, și băieți, dar și fetițe, se descurcă singurei. Haide, uită-te la ei și încearcă și tu, vrei? Dinți sănătoși. Ascultați un sfat, copii. După fiecare masă, dimineața la sculare, dar și seara la culcare, luați pasta și periuța, la chiuvetă dați fuguța, dinții să-i periați, microbii să-i alungați.
aveți și un zâmbet frumos, dar este și sănătos. Doctorița mamei. Mă vedeți? Sunt doctoriță. Am halat și nu rochiță. Mama mea e mândră tare, așa fată nimeni n-are. Fac injecții, dau rețete și prescriu medicamente. Și oricui este bolnav, îi zâmbesc și îi spun, nu-i grav. Pacienții mă iubesc, tuturor le dăruiesc pastiluțe colorate și bomboane mentolate. Și când pleacă de la mine, să le fie numai bine. Fetița cu fundiță. O fetiță cu fundiță se ducea la grădiniță și mămica o întreba, unde te duci, fetița mea? Ia, mă duc la grădiniță să mă fac o doctoriță. Dar tăticu-i supărat că n-are și el băiat. Azorel. În curte la bunica trăiește un cățel. E mic, cu coadă scurtă și-l cheamă Azorel. El latră în fața porții ca să gonească hoții, iar eu îi dau mâncare un os așa de mare. Iedul. N-are iedul pic de stare, behăie, aleargă, sare, rupe gardul la vecini, dă năvală la găini. Și când strigi la el să stea, te privește în zeflemea și o zbughește maină praznic ca un copilaș obraznic. Puișorul ca feniu. A ieșit din ou la soare cel din urmă puișor. Se usucă pe picioare și-o pornește binișor. Stă găina la îndoială, că din 7 puișori, 6-s galben-gălbiori, ghemotoace de beteală. Numai cel de la sfârșit a ieșit mai ponosit. Și se întreabă speriată, nu cumva-i de ciocolată? A, B, C. Alfabetul este bun, că ne învață toate. A e apă cu săpun, B e bunătate, M e muncă, Z e zel, V e voioșie. Alfabetul doar Gigel în alt fel îl știe. A e absență pentru el și nemotivată, B bomboană caramel, C e ciocolată, F fondant ar însemna, P ghiciți, praline și așa ce va urma. S sunt savarine. De la A până la Z pentru el se știe. E întregul alfabet o cofetărie. Mărul. Am un măr rotund-rotund și în el ce se ascund? O sămânță, două, ba trei dacă plouă, 4 de-i răcoare, 5 dacă e soare, 6, 7, 8 când mărul e copt. Simțurile. Eu cu ochii dragi copii văd păpuși și jucării. Cu urechile oricând aud fie ce cuvânt. Limba și cu cerul gurii îmi spun gustul prăjiturii. Degetele-mi spun și ele de sunt moi chiflele mele. Iar cu nasul adeseori sorb parfumul tot din flori. Iepurașul sperios. Eu sunt mic și sperios.
toți îmi spun că sunt fricos. Ce să fac? Nu-i vina mea. Tremur când aud ceva. Uite așa, dintr-un nimic, inima bate tic-tic. Știu, e spre rușinea mea. Credeți că mă pot schimba? Veselă e Periuța. Veselă e Periuța. Toată ziua se dă huța. Și se joacă și glumește. Nici n-ai spune că muncește. Uite așa mai mult în glumă, zburdă până face spumă. Dinților le înfiripă, alb veșmânt ce țin o clipă. Îi iubește, îi albește și pe cei mai mici îi crește. Și-o ascultă că-i isteață Periuța cea glumeață. Melcul are casa în spinare și tot vine pe cărare, printre frunze foșnitoare, ca o mică arătare. Ochii sunt niște antene, mici, micuțe, subțirele. El se mișcă foarte încet și îl cheamă Domnul Melc. Eu sunt omul de zăpadă. Eu sunt omul de zăpadă, așezat în colț de stradă. Vântul și cu soarele mi-au topit picioarele. Chiar dacă-s mai mititel, nu sunt supărat de fel. Fulgii când încep să cadă, se așterne iar zăpadă. Toți copiii vor veni, împreună vor trudi, dintr-un bulgăre mai mare îmi vor face iar picioare. Gărgărița. Gărgărița pistruiată stă pe o frunză de salată. Vrea să zboare, dar nu poate. Cade mai mereu pe spate și tot dă din aripioare, poate, poate o să zboare. S-a suit pe o floricică și ce dacă este mică? Aripile și-a mișcat și spre cer s-a înălțat. Norișorul și izvorul. Însetat un norișor, apă bea dintr-un izvor. Frate, tu prea te întreci, n-o bea toată, că mă seci. Teamă să n-ai frățioare, beau cât să mă fac mai mare. În ploaie apoi potop, ți-o întoarce strop cu strop. Invitație la masă. Am făcut un cozonac cu stafide și cu mac și am s-o invit la masă pe pisica mea frumoasă. Poate din cozonăcel să-i dăm și lui Șoricel o fărâmă, două, trei? Pisicuțo, spune-mi, vrei? Eu vreau tot ce-ți place ție, fiindcă sunt o jucărie din postav și catifea. Ca și dânsul, draga mea, să fi fost adevărată, l-aș fi înhățat pe dată. Piticul de cauciuc. Un pitic de cauciuc s-a ascuns într-un papuc. Când să dau să încalți papucul, auzi strigând piticul. Acum stau și mă întreb, am papuc cu glas și limbă sau pitic care se plimbă? Cărticica cea isteață. Cărticică am isteață, să citesc, să scriu mă învață. Literele ia aminte, se adună în cuvinte. Cu ele până de seară mamei scriu poezioară. Să-i spun că o iubesc și când mare am să cresc, tot ce face pentru mine am să-i întorc și eu mâine. Am crezut că e ușor, dar văd că n-am deloc spor. Of, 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 încă sunt mic. S-o mulțumi cu un pupic?
de ce. De ce luna este una și n-ajung s-o prind cu mâna? Stelele cum strălucesc, iar în zori se risipesc? Soarele de ce răsare, dar noaptea de ce apare? De ce nu pot să prind vântul ce cutreieră pământul? De ce vântul în zări se pierde? De ce iarba este verde? Cine dimineață în zori varsă lacrimi peste flori? Râul de ce curge în jos? Cuțitul de ce-i tăios? Piatra de ce este tare? Vata cum de este moale? De ce vara e căldură pe la noi prin bătătură? Păsările unde zboară și se întorc la cuiburi iară? Cum fac ouă mititele și ies puișor din ele? Iar un ac atât de mic trage un fir de borangic și tot țese și tot coase haine noi, haine frumoase. Copil mic, copil frumos, azi ești tare curios. Toate, toate au o lege, rând pe rând vei înțelege. Acum însă ești prea mic, nu înțelegi dacă ți explic. Broscuța și barza. Nu vreau să ajung mâncare pentru barza zburătoare, spune clar broscuța oac, ieșind din adâncul lac. Vreau să învăț să zbor și eu, nu cred că e așa de greu. Hotărâtă și ea având, sare dusă de un vânt, dar aterizează în apă și rămâne nemișcată. De pe mal, lung o privește barza și încremenește. Sunt la prima încercare. Am timp, ziua este mare. Și se aruncă drept în lac, zicând: bine că am scăpat. Barza zboară liniștită și zâmbește fericită. Știe barza, mi se pare, că broscuța nu-i în stare să învețe a zbura și în cioc îi va cădea. Mama și cățelușii. Vai de mine, ce mă fac? Spuneți-mi cum să vă împac. Sunteți cățeluși frumoși, dar tare gălăgioși. V-am hrănit, v-am alintat până m-am epuizat. Vreau să dorm și eu puțin, dacă nu o să leșin. V-aș ruga să încercați să fiți calmi, să nu lătrați. După ce o să dorm puțin, iar în brațe o să vă țin. O să vă scot la plimbare rând pe rând, pe fiecare, peste tot prin parcul mare. Așa că vă rog frumos, lăsați lăbuțele jos. Mami, dar noi nu lătrăm, ci cu drag îți povesteam despre fratele mai mic, care e puțin peltic. Știi că noi mult te iubim, culcă-te și dormi puțin și o să-ți spunem o poveste despre un os ce nu mai este. A fost tare delicios, rând pe rând cu toți l-am ros. Să nu crezi, te-am păcălit. Vai, că ai și adormit. Iepurașii îngrijorați. Mami, tu ești bolnăvioară? N-ai mâncat nimic de-aseară. Stai cu noi, dar nu vorbești. Oare la ce te gândești? Suntem mici, dar încercăm. Dacă putem, te ajutăm. Haide, spune-ne îndată, nu mai sta tot supărată. Astă noapte am visat că vulpea v-a atacat. A venit încetişor și v-a prins de botişor. Mami, nu te îngrijora, asta nu se va întâmpla. Știi că noi te ascultăm, sfaturile îți urmăm. Pisica și vrăbiuța. Pisicuța o întreabă: ce faci, vrăbiuță dragă? Ce să fac? Eu fac curat,
îmi deretic al meu pat. Uite, primăvara vine, să-i pleacă în casă la mine. Hai, te rog, să ne jucăm și împreună să mâncăm. Eu îți dau boabe de mei și grăunțe dacă vrei. Îți dau și apă curată din fântâna de la poartă. Aș veni și ne-am juca și bobițe aș mânca, dacă ar fi chiar așa, dar mi-e frică. Știu eu bine că tu pui laba pe mine. Mai bine rămân aici și-ți las hrana la pisici. Peștișorul supărat. Vai de mine, nu mi-e bine, s-a uscat pielea pe mine, nu pot să respir deloc, cred că o să mă sufoc. Plângea micul peștișor, ce avea de mult un dor să iasă din marea albastră, cerul senin să privească. Sar în apă, imediat, murmura foarte speriat. Apa este casa mea, ce bine mă simt în ea! Oful florilor. Astăzi florile oftau și cu toate șușoteau. Ne iubiți atât de tare, dar ne rupeți și ne doare. Ne legați în buchețele și ne puneți la vedere. Ochii să vi încântăm, camerele decorăm. Vă iertăm dacă e așa. Știm că ne veți ajuta să înflorim iarăși frumos, căci vă suntem de folos. Mama. Mama este o minune. Multe griji poate să adune. Când mă scol de dimineață, mă privește drept în față. Pui iubit, te-ai odihnit? Ce-ai visat când ai dormit? Să mă uit, ești sănătos? Nu ai febră? Ești voios? Mă alintă încetişor. Merg apoi la spălător, mă ajută să mă îmbrac, deși nu mi-e pe plac. Acum eu sunt copil mare, în grupa pregătitoare. Singur vreau să mă descurc. Când la școală o să mă duc, mama nu va fi cu mine. M-a învățat tot ce-i bine. Eu îi mulțumesc frumos. Toate mi vor fi de folos. Cocoșelul creastă creață, de Emilia Plugaru. Pe un gard de nuielușe s-a urcat de dimineață ca să cânte cucurigu cocoșelul creastă creață. Floarea soarelui alături de cu seară a înflorit. Cucurigu, cucurigu, soarele a răsărit. Ia te uită, încun soare, creastă creață e mirat. Cucurigu, ce oare? Care-i soarele adevărat? Ciocănitoarea, de Emilia Plugaru. Bocănește în tulpină, de răsună codrul, zarea. S-a îmbolnăvit stejarul, medic e ciocănitoarea. A venit cu talta sa la stejar și bocănește. Rabdă curajos stejarul, boala medicului găsește. Care o fi pricina bolii? Nu a fost deloc ușor. E salvat acum stejarul, îl rodea un viermișor. Motoșel și Botoșel, de Ana Blandiana. Motoșel și Botoșel erau doi pisoi la fel. Nu-i recunoșteai decât după o dungă de pe gât, iar alte ori mai degrabă după o pată de pe o labă. Botoșel avea în plus pata jos și dunga sus. Când voia să se prezinte, scotea laba înainte, iar când ieșea la raport, dădea laba pașaport.
numai când făcea vreun rău, era leit frate său. Când vreo boacănă făcea, nimeni nu-l deosebea. Cu labă și gât pitite, torcea fără să ezite. Și suav, cu glas înalt, se jura că-i celălalt. Pe când bietul motoșel lua bătaie pentru el. Vulpea cizmăriță, de Otilia Cazimir. Umblă vulpea prin pădure, ce să fure, ce să fure? Fură coada de petei și împletește papucei. Pentru dânsa o pereche, că și-a rupt-o pe cea veche. Pentru soț, jupân vulpoi, o pereche mai de soi. Pentru puișorii ei, papucei mai mititei, să-i rupă mai cu temei. Fofi, de Constanța Buzea. Pe mine mă cheamă Fofi, mi-am ascuns sub pat pantofii. Mă așez frumos pe labe, am doi ochi ca niște boabe. Sunt un cuțu, o mutriță, pieptănat ca o fetiță. Am bretonul lung și creț, eu nu-s câine de coteț. Mie-mi place să trăiesc, pe covor împărătesc. Am nas să miros cu el fripturică de purcel. Azi mă duc la coafor, unde mâțele dau zor. Nu mai pot nimic să fac, că-mi dau ghearele cu lac. Am o zgardă, am chiar două, și o umbrelă dacă plouă. Îmi pun hainele frumos, nu mi le arunc pe jos. Pantofii, urmați-mi sfatul, se pun unul lângă altul. Înghețata, de Emilia Plugaru. Nu-i nimic că e cam rece, în schimb, cât e de gustoasă! Aș mânca deodată 10. Mama însă nu mă lasă. Îmi tot zice că răcesc, dar eu vreau să mă călesc. Bine ar fi ca ziua toată să mănânc doar înghețată. Dintele, de Emilia Plugaru. Am un dinte, vai de el, că nu-i cu minte. Eu l-aș da din gură afară, dar mă tem să nu mă doară. Ca să fii din nou cu minte, hai la nenea doctor dinte. Cu mătra vulpe, de Otilia Cazimir. Țipă gâștele și zboară, zboară penele în poiană. Ce-o fi asta surioară? Ia o vulpe năzdrăvană. Cum stătea-n tufiș la pândă, costelivă și flămândă, s-a gândit că pentru masă n-ar strica o gâscă grasă. Sunt elevă în clasa 1, de Emilia Plugaru. Când umblam la grădiniță, eram încă miticuță. Azi sunt bucuroasă tare, că am crescut un pic mai mare. Tot mai mare o să cresc. Am să învăț cum să citesc, cum să scriu și să socot. Toate, toate am să le pot. Căci aș vrea să știți, copii, sunt elevă în clasa 1. O rățușcă îmbufnată. O rățușcă îmbufnată stă pe mal cam supărată. Mac, mac, mac și mac, mac, mac. Eu în baltă nu mă bag, că mă ud pe lopățele. Nu mai pot merge cu ele. Ga, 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 râde gâscanul. Uac, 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 strigă brotacul. Unde ați mai văzut voi, dragi copii de pe la noi, o rățușcă supărată să nu vrea să intre în baltă? Măi, rățușcă mititică,
intră în baltă fără frică. Acolo te răcorești și prieteni buni găsești. Creioanele colorate. Prietene adevărate, am creioane colorate. Pentru fiecare floare, eu găsesc câte o culoare. Albă pentru dalbul crin, pentru mac, roșu carmin, galben pentru păpădie, verde pentru frunza vie. Negru am pentru bondar, murdărel ca un hornar. Pentru căprița tărcată, alb și negru deodată. Of, și acum am obosit, fiindcă toamna a venit. Frunza ruginită în vie e de acum cafenie. Balonul. Un balon mi-a cumpărat bunicul și supărat. Roșu era și ușor, vântul îl lua în zbor. Toată ziua ne-am jucat, prin curte am alergat, dar când ne-am oprit din joc, a făcut deodată poc. Tot ce e pe lume, tot ce e pe lume are un rost anume. Părul ne dă perele, mărul ne dă merele, norii ne dau ploaia, lâna ne-o dă oaia, somnul ne dă visele, caisul caisele, grâu ne dau ogoarele și lumina soarele. Flori ne dau grădinile, ouă dau găinile, miere dau albinele, omul ne dă binele. În pădurea cu alune. În pădurea cu alune aveau casă doi pitici. Vine pupăza și spune: vreau să stau și eu aici. Iată vine și o broscuță, țop, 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 sărind mereu. Dacă e loc în căsuță, tare aș vrea să stau și eu. Șoricelul strigă îndată: iată, și eu am venit. Casa voastră e curată. Noroc, bine v-am găsit. Și în căsuța cea drăguță stau vreo 5 prieteni mici: șoricelul și o broscuță, pupăza și 2 pitici. Nonerica. Nonerica, draga mamei, du-te în piață repejor și vezi dacă măcelarul are coaste de purcel. Nonerica sprinteioară fuge în piață repejor și de grabă se întoarce cu răspunsul următor: n-am putut să văd, mămico, d-avea coaste de purcel, căci avea pe lângă haine și paltonul pus pe el.